Bun venit la lecția de astăzi! Vom pătrunde împreună în universul unuia dintre cele mai importante romane ale literaturii române interbelice, Enigma Otiliei de George Călinescu. Acest roman nu este doar o poveste despre iubire și destin, ci și o adevărată frescă socială, în care personajele devin tipuri reprezentative pentru epoca burgheză de la începutul secolului 20. Îi vom descoperi pe avarul Moș Costache, pe arivistul Stănică Rațiu, pe autoritara Aglaie, pe aristocratul Pascalopol, dar și pe tinerii Felix și Otilia, aflați la vârsta căutării de sine. Împreună vom încerca să înțelegem ce înseamnă enigma din titlu și de ce personajele lui Călinescu continuă să ne fascineze și astăzi. Romanul Enigma Otiliei, publicat în 1938, este una dintre capodoperele prozei interbelice românești. George Călinescu, un mare critic și istoric literar, a dorit să creeze o operă realist-balzaciană, adică o frescă socială în care personajele sunt tipuri, nu doar individualități. Autorul spunea că adevărata literatură clasică se bazează pe cunoașterea universalului. În această cheie, fiecare figură din roman ilustrează un tip uman sau o trăsătură dominantă a epocii burgheze. Romanul Enigma Otiliei, publicat în 1938, este una dintre capodoperele prozei interbelice românești. George Călinescu, un mare critic și istoric literar, a dorit să creeze o operă realist-balzaciană, adică o frescă socială în care personajele sunt tipuri, nu doar individualități. Autorul spunea că adevărata literatură clasică se bazează pe cunoașterea universalului. În această cheie, fiecare figură din roman ilustrează un tip uman sau o trăsătură dominantă a epocii burgheze. Primul personaj pe care îl întâlnim este Moș Costache, bătrânul avar. Întreaga sa viață este dominată de frica de a nu pierde averea. Deși are sentimente părintești față de Otilia, nu îndrăznește să o înfieze pentru a nu renunța la bani. Gesturile lui meschine, cum ar fi să se târască pe sub masă după o monedă sau să caute cea mai ieftină farmacie, îl transformă într-un personaj grotesc, ridiculizat de autor. Moartea lui, mai degrabă comică decât tragică, declanșează drama Otiliei, care rămâne dezmoștenită. Prin acest portret, Călinescu critică întreaga societate, care produce asemenea tipuri dezumanizate. Pascalopol este moșierul rafinat, un aristocrat care caută un sens al vieții în lux, cultură și rafinamente sentimentale. Relația lui cu Otilia oscilează între dragoste paternă și iubire romantică. El se recunoaște ca un om dezamăgit, care nu mai are pretenții de la viață și care o iubește pe Otilia cu tandrețe și discreție. Pascalopol acceptă înfrângerea în fața tinereții lui Felix, dar rămâne un prieten fidel. El reprezintă eleganța, calmul și seninătatea, în contrast cu brutalitatea și lăcomia clanului Tulea. Aglaie este numită de critici baba absolută, fără cusur în rău. Dorința ei de a pune mâna pe averea fratelui, Moș Costache, o face să devină violentă, agresivă și lipsită de orice morală. Ocupă casa bătrânului, scotocește după bani chiar și în timpul agoniei lui și își supune întreaga familie unui regim despotic. Deși își protejează copiii, o face doar pentru a-și menține autoritatea și a-și atinge scopul. Aglaie este un adevărat monstru moral, un produs al lumii burgheze pe care Călinescu o critică necruțător. Stănică Rațiu este avocatul fără procese,
un arivist plin de demagogie și vervă. Cu un discurs mereu teatral, el cere bani de la toți cei din jur și nu ezită să fure averea lui Moș Costache. După ce se îmbogățește, își părăsește soția, Olimpia, și ajunge să dețină imobile, să fie prefect și să se învârtă în cercuri corupte. În el, criticul crohmălnicianu vede chiar un geniu al demagogiei, capabil să ridice minciuna și trivialitatea la rang de artă. Dar este, în esență, un geniu al răului, un tip etern al arivistului din literatura română. Felix este un tânăr orfan, venit la București să studieze medicina. El simbolizează intelectualul în formare, echilibrat și tenace. Dragostea lui pentru Otilia este curată și castă, dar și raționalizată. Știe că pentru a fi demn de ea, trebuie să-și clădească mai întâi o carieră. Spre deosebire de Otilia, care caută trăirea intensă, Felix își dorește stabilitate și seriozitate. În final, reușește profesional și devine profesor universitar, rămânând tipul tânărului echilibrat și sigur pe sine. Otilia este enigma centrală a romanului. Frumoasă, mobilă, imprevizibilă, ea reprezintă feminitatea eternă, greu de descifrat. Pentru Felix, ea este iubirea pură, dar și un mister. Nu face planuri de viitor și pare mereu gata să alunece spre alt drum. Alege să se căsătorească cu Pascalopol, dar îl părăsește mai târziu pentru o aventură exotică. Destinul ei reflectă instabilitatea și căutarea intensă a trăirii imediate. Enigma Otiliei rămâne, de fapt, enigma feminității în fața unui univers rațional masculin. Romanul este populat și de numeroase figuri secundare, fiecare cu o notă satirică. Aurica, fata bătrână, este dominată de frustrări erotice. Simion Tulea, soțul Aglaiei, se prăbușește în senilitate. Titi, fiul lor, este un caz patologic de degenerescență. Olimpia, victima lui Stănică, suferă din cauza ambițiilor acestuia. În jurul lor gravitează și personaje pitorești, precum doctorul Vasiliad sau Popa Țuică. Toate aceste figuri completează tabloul grotesc și comic al lumii burghez